Salutare dragilor! Astăzi am la test Royal Enfield Himalayan. Am așteptat foarte mult să testez motocicleta asta deoarece mi se pare motocicleta ideală de adventure. Ea este realizată de cei de la Royal Enfield, este o firmă foarte cunoscută în domeniu, cu experiență foarte mare. În prezent, acest brand este deținută de companie din India și motocicletele sunt făcute în India. Faptul că această motocicletă este fabricată în India nu înseamnă că calitatea ei este proastă, deoarece ca să poți să vinzi în Europa, trebuie să treci prin niște omologări foarte complexe. Deci, nu poți să vinzi un produs prost dacă nu treci aceste omologări. Bun, haideți acum să vă povestesc un pic câteva detalii despre această motocicletă. În primul rând vreau să încep cu motorul. Este un motor de 400 cm3, este răcit pe aer și pe ulei. Avem aici un radiator pentru ulei. Produce 25 de cai putere și 32 de Nm. Cuplul ăsta de 32 de Nm vine la o turație joasă, ceea ce înseamnă că ai cuplu maxim la 4500-4800 de rotații pe minut. Chestia asta este foarte bună, mai ales atunci când ieși în afara drumului și vrei să faci ceva off-road. Inclusiv câteva motociclete de la BMW, câteva GS-uri, nu livrează cuplu atât de jos pe cum acest Himalayan. Ok, v-am povestit câteva chestii despre motor, hai să vorbim un pic despre frâne. Avem un singur disc pe față, avem și ABS, se poate vedea aici senzorul de ABS. Furca este destul de groasă, este o furcă normală, clasică, nu este upside down, însă este suficient de groasă pentru a rezista șocurilor atunci când ieși în afara drumului. Are o cursă de 20-21 de centimetri, ceea ce este foarte benefică din nou când ieși în afara drumului. Iar o altă chestie care mie îmi place foarte mult și n-am mai văzut-o de mult la motociclete de adventure este această protecție de cauciuc. Protecția asta de cauciuc este foarte bună deoarece îți protejează simmeringurile de la furcă să nu mai intre praf și mizerie să ți le strice mai repede decât e nevoie. Încă o chestie care îmi place foarte mult este că această motocicletă vine cu cric normal, dar vine și cu un cric central care se poate vedea aici. Haideți acum să vorbim despre această șa. Sincer, mi se pare foarte frumos realizată și este îmbrăcată într-un fel de alcantara, ceea ce e neașteptat, mai ales la banii ăștia, pentru că motocicleta este mai de buget și destul de confortabilă, chiar foarte confortabilă. Mi se pare foarte moale, foarte bine realizată, destul de plată aici cât să nu te miști în față și să rămâi în poziția pe care te-ai așezat. Mi se pare foarte ok. La drum lung, cred că nu o să ai probleme, cred că poți să faci liniștit 500 de km într-o zi cu șaua standard, fără să faci nicio modificare. V-am prezentat șaua asta super luxoasă, haideți acum să mergem în spate și din nou, standard, această motocicletă vine cu un suport de top case. Un suport de top case pe care scrie max load 7 kg. Asta înseamnă că putem să punem maxim 7 kg pe acest suport, deși sincer, eu când mă uit la fierul ăsta și văd cât de masiv e, eu zic că rezistă sigur la mai mult de 7 kg, adică este foarte masiv acest suport. Se poate demonta destul de ușor, văd că are niște șuruburi aici, deci dacă nu vă place puteți să-l înlocuiți foarte ușor cu un produs aftermarket, însă nu văd de ce face chestia asta. Motocicleta vine standard cu acest lucru și mi se pare foarte tare. Ce faci, mă? Vrei să te dai și tu cu Himalayanul? Bă! Mi-a furat ca gula. Dar nu mai pun pe cap, că a pus câinele ăsta gura pe ea. O bag aici în buzunar. Ok, pentru că tot eram la capitolul suport și alte accesorii, putem vedea pe față două bare suficient de puternice. Aici, de fapt, aceste două bare sunt niște suporți foarte utili. Am văzut pe internet foarte multă lume care își montează două canistre adiționale de benzină în această zonă. De ce? Păi, este foarte simplu. Motocicleta asta este o motocicletă de adventure. Iar în anumite zone ale lumii nu găsești benzinărie foarte aproape. Uneori trebuie să mergi și 600-700 de kilometri de la o benzinărie la alta. Și atunci oamenii își pun și pe o parte și pe alta câte o canistră de benzină. Că tot veni vorba de chestia asta, acest Himalayan are un rezervor suficient de mare cât să parcurgi cam 400 de kilometri fără să trebuiască să alimentezi. Bun, haideți să vă arăt acum o chestie foarte tare. Scoatem cheia asta de aici și dacă citim ce scrie pe ea. După cum v-am spus la început, această companie are foarte mare experiență în construcția de motociclete. Calculați voi cam câți ani sunt de la 1901 până în prezent. Royal Enfield are peste 100 de ani de construit motociclete. Ok, dragilor, haideți să vedem cum stăm pe partea de ergonomie.
Păi avem un ghidon destul de înalt, destul de lat, iar unghiul pe care acesta îl face este foarte, foarte mare, exact cum ar trebui să fie la o motocicletă de adventure. Chestia asta îți oferă o manevrabilitate foarte bună a motocicletei, în special când ești în locuri strâmte și mai ales când ești pe dealuri, pe coclauri și vrei să faci un pic de off-road. După cum puteți vedea, eu am 1,85 m și cam 100 de kg, poate 100 și un pic, din păcate. Dar, după cum puteți vedea, motocicleta este suficient de mare pentru mine. Eu care sunt destul de mare la 1,85 m și 100 de kg. Cam așa sună motocicleta asta, sună foarte bine. Sincer, felul în care sună te face să te gândești la un motor mult mai mare și nu doar 400 de centimetri. Motocicleta merge super, super bine. Deci are 200 de km pe bord, abia am luat-o. Doamne, deci cât de ușor poți să te ridici în scărițe pe ea, e incredibil. Și nu simți de nivelările astea. Nu simți aproape deloc de nivelările. Bun, nu este un enduro și nici nu trebuie să fie un enduro. Pentru că în momentul în care mergi ca sălbatic un off-road, nu prea te mai poți bucura de peisaj. Nu sunt adeptul motocicletelor de enduro, însă motocicleta asta chiar se simte foarte, foarte bine. Inclusiv când m-am așezat acum așa, peste aceste denivelări, simt că totul este super ok. Acum când abordez acest viraj, motorul se simte super confortabil și în largul lui. Sincer, ergonomia acestei motociclete îți dă foarte multă încredere în off-road. Mi se pare extrem, extrem de manevrabilă. Foarte ușor. Deci eu care sunt un începător în ale off-road-ului, Doamne, deci mă simt extraordinar pe motocicleta asta. Scărițele par suficient de mari, schimbătorul este ușor de accesat chiar și în această poziție. Frâna la fel este foarte ușor de apăsat în poziția asta. Totul mi se pare foarte ok. Bun, și acum am ieșit pe ceva drum mai interesant. Sunt în treapta întâi, am schimbat în treapta a doua din picioare pentru că totul este foarte bine așezat, ergonomia este foarte bună. Trecem peste aceste denivelări și totul merge excelent. Deci Himalayanul ăsta merge extraordinar pe off-road. Se simte foarte, foarte bine. Excelent. Ok, sper să nu se ia câinele ăsta de mine. Haha. Se simte extraordinar motocicleta asta în off-road. Și pe lângă faptul că se simte foarte bine în off-road, se simte foarte bine și on-road. Sincer, mi se pare, cum să zic eu, all-arounderul perfect. Este all-arounderul perfect. Mai ales pentru un începător, felul în care motorul ăsta livrează puterea, deci este atât de smooth și... Cât de tare poate să fie!
Doamne, ce bine merge! Ce bine merge, frate! Inclusiv în traficul ăsta de oraș de București, motocicleta se simte super agilă. Mi este foarte ușor să o folosesc în trafic. Cuplul ăla care vine jos mă ajută foarte, foarte mult. Stau acum efectiv în a doua și accelerez așa ușor. Și pot, când am nevoie, doar am băgat mâna în gaz și uitați cum accelerează. Ce scrie aici? One Life Adventure. Băieți, e fain, ok. Hai mai departe. Ok, dragilor, am terminat testul cu Royal Enfield Himalayan. În față este Adventure mobilul care lasă numai praf. Doamne, ce zi faină a fost astăzi, foarte tare. Îmi place foarte mult motocicleta asta, aproape că nici n-aș vrea să o mai dau. Oh my god! Nu m-ar mira deloc să-mi cumpăr și eu una, serios. Îmi place extraordinar de mult motocicleta. Este foarte, foarte jucăușă. Motorul merge extraordinar. Și foarte manevrabilă, frate. Mai ales pentru un începător, e perfectă. Ok, dragilor, acum la final vreau să termin acest clip menționând câteva concluzii la rece, la 2 zile după ce am condus motocicleta. Vreau să încep cu calitatea construcției, deoarece este foarte bună și motocicleta este robustă. Nu are ce să strice pe ea pentru că este foarte simplă și se vede că a fost construită pentru abuzuri pe drumurile de țară din India, unde lumea nu prea-i pasă de motocicletă și o aruncă de colo-colo, o scapă pe jos, nu schimbă uleiul la timp sau chestii de genul. Calitativ, clar mi s-a părut peste CF Moto sau alte motociclete în categoria asta de preț. Accelerația și liniaritatea motorului sunt aproape de motocicletele alea japoneze, deși prețul este la jumătate și, sincer, nu prea-ți vine să crezi că este un motor monocilindru acolo, deoarece nu simți vibrațiile alea enervante care le simțeai, nu știu, la CF Moto sau alte chinezării de genul ăsta. Poți să mergi liniștit și pe autostradă cu această motocicletă, viteza de touring fiind undeva pe la 90-100 de km/h, iar top speed-ul undeva pe la 130 de km/h. Însă, se vede că acolo poate ți-ar mai trebui un 10-15 căluți în plus, dar ca și accelerație, până pe la 80 la oră accelerezi în 6 secunde și ceva, iar până la 100 de km/h accelerezi în sub 10 secunde. Cum spuneam la început, are 25 de căluți, dar sunt potcoviți destul de bine. Singurul dezavantaj care l-am găsit la motocicleta asta este centrul de greutate, care este puțin cam sus pentru gustul meu, și faptul că la plin are cam 190 ceva de kilograme. Chestia asta este subiectivă, fiecare simte greutatea altfel, dar am zis să o menționez pentru că, vreau să fiu 100% sincer cu voi și să vă zic și chestiile care nu-mi plac. O altă chestie la fel, care nu mi-a plăcut și mi s-a părut, poate ar putea fi îmbunătățită pe viitor, este poziția evacuării, care cred eu că ar fi putut fi un pic mai sus, însă eu zic că se poate rezolva foarte ușor cu o tobă aftermarket. Dar, pe de altă parte, vreau să mai menționez faptul că această motocicletă vine standard cu protecție de aluminiu pentru motor. Ai scutul ăla care e făcut foarte, foarte ok, este foarte robust și vine în prețul standard al motocicletei. Lucru care nu prea-l vezi la alți producători, iar eu sincer am apreciat foarte mult chestia asta. Legat de preț, că tot veni vorba, prețul acestei motociclete la noi în țară este de 5500 de euro, ceea ce este foarte ok comparat cu alte motociclete de adventure. Eu personal aș alege oricând să-mi iau acest Himalayan față de un GS care costă 15.000 de euro, deoarece acolo unde merge GS-ul, sigur merge și Himalayanul fără nicio problemă. Iar aventura nu o face motocicleta și o faci tu. Așa că, sincer, aș prefera să-mi iau ceva mai ieftin, robust, simplu de întreținut, iar de restul banilor să mă duc să mă plimb și să văd lumea, pentru că, până la urmă, despre asta este vorba când vine vorba de o aventură. Bun, dragilor, acesta a fost clipul pe ziua de astăzi, sper că v-a plăcut. Acum, la final, vreau să le mulțumesc celor de la Ural.ro pentru că au făcut acest lucru posibil și pentru că mi-au împrumutat motocicleta Royal Enfield Himalayan să o testez exact așa cum am vrut eu. Oamenii din acest magazin s-au dovedit a fi foarte buni, foarte pricepuți în ceea ce fac și foarte pasionați, un lucru care pe mine m-a încântat foarte tare.
Așa că dacă vreți să vă cumpărați această motocicletă, luați legătura cu ei, ural.ro, ei sunt importatori oficiali de Royal Enfield în România și sunt foarte de treabă. Încă o dată nu uitați să vă abonați la acest canal dacă v-a plăcut clipul și până data viitoare, dați-i tare!